Salutare și bine v-am găsit la un alt episod. Astăzi o să ne jucăm Mr. Bullet. Nu uitați să dați un like, share, subscribe și să treceți cu un follow pe la Alex Cerga sau Smiley Block, nu țin minte precis. În acel joc ești un asasin într-un fel și trebuie să faci diferite chestii ca să omori ninja aceștia. Dar data asta n-am nimerit. Dar acum s-a strivit. I-a apărut o mică... scuzați. Așa. N-au murit. Trebuie să-i dau un colț. Acela a țăpăit bine. Fantastic. Eu am mai jucat acest joc înainte, de ce sunt mai bun cel. Pur și simplu mi s-a... Pe bune, acela n-a murit. Acum clar îți morți. Eu l-am descarcat, îl aveam și înainte, dar uitați că tot mi-apar reclame de ce asta. Eu l-aveam doar că s-a... Nu. Noi să ne jucăm doar la modul clasic. Nici n-a observat nimeni asta. Trebuie să dau mai jos? Da. Nu înțeleg cum pot să mor dacă îmi puși în picioare. Chiar nu înțeleg. Eu nu o să dau skip la nimic, doar dacă nu înțeleg ceva. Eu nu sunt skipper, care dă doar skip. Asta îmi place. Dacă vă întrebați, dacă sunteți noi și nu știți despre ce este vorba în jocul acesta, dacă un glonț sus este de altă culoare, adică galben, atunci, de exemplu 1, dintr-un glonț trebuie să-i omorâți. Dacă nu, înseamnă că din mai multe puteți. Tot îmi dau reclame. Da, fac reclame. L-am strivit acolo. Nu înțeleg de ce uneori au altă formă. N-a fost bună ideea. Poate trebuie așa. Da, și la mine n-a mai ajuns. Cum pot să mor în așa hal? Nu. Wow. Spectaculos. Nu. Trebuia. Aici mă concentrez. Da, am vecini. Mă scuzați pentru... De ce? Așa. Rup așa. Yes. Așa. Eu o să fiu bun. Stați că nu înțeleg cum e. N-am înțeles cum trebuie să fac Stați, trebuie să dau la picioare. Da. Au țăpăit toți. Așa. Nu vreau. Așa. L-a durut. De fapt, de nisip nu știu cum se doare. Asta precis l-au durut. Așa. Fantastic. Să spun și voi dacă vă place jocul ăsta.
El așa, vine așa, așa, știți Roblox, păi faci așa au făcut și ăsta. Le-am strivit acolo. Binișor, aș spune. Da. I-a mai venit odată, l-a făcut plăcintă. Tot îmi dă de asta. La picioare. Nu? Trebuie sus? Da. Nu a murit. Serios. Gata, mort. O picătură de sânge și ăștia mor. Așa de sensibil. Așa, da. La perfect. Trebuie să dau așa. Așa, da. Parcă aveau bube, dacă sincer. A trebuit să dau fix. Trebuie cumva. Știți, la asta n-am făcut așa. Ballad City. Gata, e mort. Facem asta. Și haideți să ne jucăm la Grenade. Da, haideți la Grenade. Așa trebuie la maxim. I-am dat artificii. Nu la mine. Vrei artificii, băiatul? Nu vă sugerez în viața reală să faceți asta. Da. Mr. King. Paca. Da. Da. Asta nu pot. Nu. Așa de simplu. Nu mi-am dat seama. Și-a buhnit. I-a dat un boost. Au vrut artificii. Eu vreau să încerc într-un mod. Nu, aproape. Nu. Așa vreau. Și eu. Nu, încă o dată. Nu. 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 I-am dat fix la locul lui. N-avea ce să-mi facă bomba. Nu știu ce să zic despre acest minigame. Hai să ne jucăm la sezoane. Câte sezoane avem? Găinușele. Turchin-chichi. Piu. Așa. Azi o să mor doar. Opa. Crimă. E foarte... La asta o să dau skip. Nu. Nu înțeleg cum aș putea eu. Că dacă îl dau... Așa de easy era. Dar nu mai da reclamă.
reclame, știu. Nu mai dau oferte. Oh. Nu chiar la mine. Perfect. Nu știu cum nu l-a distrus. Opa. Cum? Nu înțeleg. Am înțeles. Uneori trebuie să dai spam. Ia, uitați. Dacă nu, hai. Am omorât găinușa. L-am omorât. Nu. De asta nu... Găinușa moare. Iată, era o glumă. Găinile se duceau la KFC singure. Nu. Poate... Nu înțeleg. Nu înțeleg. Vreau să-l mai... cum i-am dat-o. Bum. I-a buhnit sub picioare. Stați un pic, așa. Haideți să nu ne mai jucăm la sezoane. Haideți la minigame. Așa. Nu. La duet. Haideți poate la duet. Clasic. Da, clasic. Da. Hai să ne jucăm la ăsta. Stage. Ok. Trebuie cumva darea cu... Nu mai trebuie să dau niciun hit acum. Stați un pic să văd. Așa, și când a fost cu acest episod, v-am pupat. Nu uitați să dați un like dacă n-ați făcut-o.